Primarul municipiului Vulcan, Gheorghe Ile, nu vrea să audă de comasarea spitalului din localitate. Tiberiu Iacobriții, primarul municipiului Petroșani, a întins o mână de ajutor lui Gheorghe Ile, omologul său din municipiul Vulcan. Cel din urmă nici nu vrea să ia în considerare, în momentul de față, o eventuală comasare a unităților medicale din cele două localități. Mai mult decât atât, acesta a ținut să precizeze că în urmă cu aproximativ 2 ani s-a discutat o astfel de variantă care a fost refuzată de managerii spitalelor. Am discutat să facem un spital să se numească Sfânta Barbara, Valea Jiului. Atunci nu au fost de acord spitalele și sigur au mers independent. În momentul de față, Spitalul Vulcan este într-o reformă, o reorganizare a Spitalului Municipal Vulcan, cu aprobarea Ministerului, cu aprobarea Consiliului Local, pe o perioadă de 6 luni de zile. Sigur, marți suntem la negocierea contractului cu Casa de Asigurări de Sănătate la Deva și sigur am obținut și cele 15 paturi suplimentare la Spitalul Municipal Vulcan și pe această perioadă, după 6 luni de zile, dacă spitalul nu se poate retrage, sunt condiții care nu pot fi rezolvate la spitalul, atunci vom discuta un alt program împreună cu Consiliul Local Vulcan. Deci toate lucrurile sunt aprobate în momentul de față pe o perioadă de 6 luni de zile. Acest program se menține până în toamnă. Primarul din Vulcan nu își face planuri îndelungate, adică după cele 6 luni de redresare economică a unității medicale se vor lua eventualele măsuri. Deocamdată, comasarea este exclusă. Noi nu mai luăm în considerare nimic, vom vedea care sunt parametrii ce vor fi realizați în această perioadă și atunci vom decide. Nu dăm cu presupusul că va cădea nu știu ce jos cărămida deasupra copilului care este în leagăn. Nu. Haideți să fim oameni serioși, să vedem lucrurile reale care sunt și să le analizăm pas cu pas și să facem ceea ce trebuie pentru comunitatea Vulcanului, că nu este chiar atât de simplu. Pentru moment, angajații Spitalului Municipal din Vulcan au renunțat la proteste. În cursul zilei de miercuri, aceștia și-au primit jumătate din salariile aferente lunii martie. Dacă situația nu se va rezolva până la finele acestei luni, angajații vor ieși din nou în curtea unității medicale. 4 hunedoreni acuzați că făceau trafic de carne vie au fost ridicați în această dimineață de ofițerii BCCO și aduși la audier la sediul DIICOT din Deva. Cei 4 bărbați sunt acuzați că pe parcursul unui an de zile au obligat 5 minore la acte de prostituție. Tinerele cu vârste cuprinse între 13 și 16 ani erau obligate să întrețină relații sexuale cu diversi clienți, chiar la domiciliile acestora, dar și pe drumul național 7. Deși nu erau sequestrate, minorele erau agresate psihic și fizic de către traficanți. Pe zi, o tânără obligată să întrețină relații sexuale cu diversi clienți putea câștiga și 300 de lei. Traficanții sunt din municipiul Hunedoara, la fel și minorele racolate. Ofițerii BCCO Alba Iulia au desfășurat în această dimineață o acțiune pentru destructurarea unui grup infracțional organizat care avea ca și principală activitate infracțională traficul de persoane în varianta exploatare sexuală. Traficanții au reușit să le convingă pe fete să desfășoare activitățile cu caracter sexual atât prin acte de violență psihică cât și prin acte de violență fizică. Traficanții au fost conduși în această dimineață la sediul DIICOT Deva pentru audieri. Pe numele lor se vor emite ordonanțe de reținere pentru 24 de ore. Investițiile continuă la Lupeni. În timp ce în mai multe localități din Valea Jiului finanțările au fost stopate pentru anumite lucrări, municipiul Lupeni nu se regăsește în situația de față. Reprezentanții administrației locale spun că aici se află în derulare mai multe proiecte. În acest moment nu avem investiții care au fost stopate. După cum se știe și s-a și văzut în aceste zile, probabil suntem singurul oraș din Valea Jiului în care s-a lucrat. Am avut un proiect pe zonele miniere, s-au refăcut niște parcuri, s-a făcut o canalizare, s-a făcut o fântână arteziană, deci aceste lucruri s-au făcut și în toamnă până a venit vremea rea și în această primăvară, dar avem 3 proiecte europene în care unul se referă și la Palatul Cultural și avea și o componentă socială cu un sistem de supraveghere video care este și rezolvat în acest moment. Palatul Cultural este lucrarea făcută până la stadiul de acoperiș, dar sunt acele lucrări de interior și de exterior care trebuie să urmeze. Avem
proiectul de reabilitare, drumuri de infrastructură, de șoseaua de centură, două poduri, dintre care s-a făcut un pod și s-au făcut lucrările de asfaltare. Mai urmează al treilea strat de asfalt pe centură și în plus avem în acest moment în faza de licitație și de atribuire un contract pe fonduri europene pentru reabilitarea ambulatorului de la spitalul din municipiul Lupeni și dotarea cu echipamente. Printre proiectele aflate în derulare pe raza municipiului Lupeni se află și refacerea totală a Palatului Cultural. Aici lucrările au fost stopate o perioadă din cauza condițiilor meteorologice, însă acum au fost reluate. Pregătiri pentru primele cabinete medicale stomatologice școlare din Valea Jiului. Începând din anul școlar care va debuta în toamnă, elevii din Petrila vor beneficia de consultații stomatologice chiar în unitățile școlare. Reprezentanții administrației locale au alocat o sumă importantă de bani pentru achiziția de aparatură necesară. Am prins bani în buget, am prins 120.000, adică 1.200.000 lei vechi. Suntem în procedura de achiziție, adică vom face licitație pentru a achiziționa materialele necesare pentru dotarea cabinetelor. Deocamdată, cei din administrația locală nu au încheiat contractele cu medicii care își vor desfășura activitatea în cadrul cabinetelor medicale stomatologice din unitățile de învățământ. Nu s-a discutat, noi vom face un contract cu Direcția de Sănătate Publică, ei ne vor pune la dispoziție medici, dacă sunt disponibili, în caz contrar, vom face contract de prestare servicii cu medicii de familie de pe raza orașului Petrila. În cel mult două luni va demara procedura de achiziție a echipamentelor medicale stomatologice ce vor fi amplasate în cabinetele școlare din orașul Petrila. Banii pentru amenajarea acestor cabinete medicale școlare provin de la bugetul local și de la Ministerul Sănătății. Cu ocazia campaniei globale pentru educație, elevii de la Școala Generală din Colonia au participat la un mini-curs de igienă proprie. Lecția de educație privind sănătatea a fost susținută de către un voluntar de la Crucea Roșie, filiala din Petroșani. Am fost solicitați de școala numărul 2 să venim la clasele de elevi și să ținem niște lecții privind igiena. La clasele de elevi am făcut și niște demonstrații practice privind normele de igienă și privind tehnicile de păstrare a igienei corpului. Am implicat elevii în activități practice, le-am oferit niște informații, după care chiar le-am pus niște întrebări să primim niște feedback-uri și acțiunea de astăzi se va derula etapizat și în următoarea perioadă. Școala gimnazială numărul 2 nu a fost aleasă întâmplător pentru derularea acestei acțiuni. Din păcate și poziția acesteia, deci într-un cartier cu probleme, un cartier oarecum marginal și cu probleme, da, și copiii din această unitate provin din niște familii cu probleme, poate cu un statut social mai puțin dezvoltat. Unii dintre aceștia nu dețin nici mijloacele minime de sanitație, nu mai vorbim de poate apă curentă, apă caldă și așa mai departe. Și da, pentru unii probabil sunt niște lucruri noi să afle, că este necesar să te speli de 3 ori pe săptămână pe cap și așa mai departe. În afara reprezentanților Crucii Roșii, la organizarea manifestării au participat și cei ai unității școlare din cartierul Colonie. Este o activitate a Colegiului Tehnic Dimitrie Leonida Petroșani, structură școala 2, desfășurată în cadrul Săptămânii Globale pentru Educație. Noi am invitat pe elevii din clasele gimnaziale să participe la o lecție despre igienă, despre igiena individuală, igiena mediului, a casei, a contextului în care trăiesc. În condițiile în care chiar elevii au manifestat interes pentru o astfel de temă. În cadrul unui parteneriat pe care îl avem cu Crucea Roșie Petroșani, cu doamna director Necșa Felicia, am solicitat participarea unui voluntar care să prezinte o altfel de lecție, ca să spun așa, despre ceea ce înseamnă această știință a sănătății și să ne bucurăm de rezultatele scontate. Noi am vrea ca elevii să învețe aceste reguli de igienă, să le aplice, pentru că astfel ei se respectă în primul rând pe ei înșiși și după aceea persoanele din jur. O lecție de igienă, zic eu, este o lecție de sănătate și civilizație.
Publicul țintă al grupului de igienă a fost format din 70 de elevi din clasele 5-8. Aceștia au primit câte un săpun, o pastă de dinți și o periuță de dinți. Stau în gunoaie și se pare că le place. Este vorba de locuitorii municipiului Lupeni, care își au domiciliile în zona drumului de centură. Aceștia își aruncă gunoaiele fiecare pe unde apucă, fără a interesa că aceste gropi de gunoi reprezintă un focar de infecție. Reprezentanții administrației locale spun că au luat măsuri în acest sens. Această măsură s-a încercat, după cum se poate observa pe centură, în primul rând sunt pe fiecare stâlp de iluminat câte două lămpi, una îndreptată către șoseaua de centură și una către spatele blocurilor, tocmai pentru a asigura și o luminozitate să nu se mai întâmple acest lucru. Au fost mai multe discuții. Acum, după ce s-a și rezolvat trotuarele acolo și s-a rezolvat strada, v-am spus că mai urmează un strat final, al treilea strat de asfalt. Sperăm să nu mai fac aceste probleme și să arate un oraș destul de curat. În rest, noi nu avem prea multe de făcut decât să îi conștientizăm, să purtăm niște discuții. Chiar nu poți să ai pază la fiecare bloc. Pot fi și amendați? Pot fi, dar este foarte greu să fie identificați. Cetățenii nu pot fi educați de administrația locală în această privință. Acțiunile acestora țin de cei 7 ani de acasă, însă se pare că mulți dintre aceștia dovedesc faptul că spiritul civic lipsește cu desăvârșire. Ministerul Agriculturii a atestat mai multe produse tradiționale din Valea Jiului. Este vorba de cozonacul parâng, cozonacul Jiul de Est și plăcinta jiețeană. După ce anul trecut producătorii din Valea Jiului au depus documentele necesare în vederea atestării pentru 5 produse tradiționale, 3 din acestea au fost deja omologate. La ora actuală, în Valea Jiului avem un număr de 19 produse tradiționale. Ultimile atestate în anul acesta sunt 2 cozonaci, cozonacul parâng, cozonacul judeiesc, plăcintă jiețană, cârnați straja lupen, cârnați de oaie afumat, care este deosebit de apetisant, deosebit de gustos, și păsatul momârlănesc. De-a lungul timpului, la nivelul Văii Jiului au fost atestate mai multe produse tradiționale, fie că e vorba de brânza purebista, de păsatul momârlănesc sau de plăcinta cu cartofi. 2 produse au fost atestate în anul 2012. Este vorba de pasta de cătină de Valea Jiului și pasta de măceșe Valea Jiului. Vineri, în Vulcan se va derula un spectacol caritabil organizat de către filiala din localitatea Crucii Roșii. Manifestarea poartă denumirea de Un cântec, un zâmbet, un copil fericit și prin organizarea acesteia se dorește ca și familiile sărace să beneficieze de un cadou acordat cu ocazia sfintelor sărbători ale Paștelui. Sufilarea de Cruce Roșie a municipiului Vulcan organizează mâine de la orele 16 la Clubul Sindicatelor din municipiul Vulcan spectacolul caritabil Un cântec, un zâmbet, un copil fericit. Pe scena clubului vor evolua talente locale, printre care amintesc pe Lorena Lalu, Loredana Fieraru, Adrian Borcea și Lexu Band și de asemenea folchistul Adi Câmpeanu. Vor mai fi și alte nume prezente acolo. Va exista de asemenea o tombolă. Marele premiu va fi un zbor cu Tomi Coconea, Tomi de altfel fiind și invitatul de onoare al acestui spectacol. Banii care se vor strânge în urma acestui spectacol vor fi folosiți pentru a achiziționa alimente care vor fi oferite familiilor nevoiașe din municipiul Vulcan. Manifestarea care va fi organizată la Clubul Sindicatelor se bazează pe o tombolă, dar și pe un spectacol muzical cultural. Cu aceeași ocazie vor fi oferite și 5 vouchere de consumație într-un club din Valea Jiului. Teatrul dramatic Ide Sârbu din Petroșani va prezenta sâmbătă 27 aprilie o piesă deosebită. Este vorba despre Prah 6/49, semnată de George Spiro în regia lui Ioan Cristian. Spectacolul nostru o să vorbească despre o componentă a ADN-ului uman care se referă la pasiunea pentru joc. Asta există și credeți-mă că mulți mari oameni dintre și celebri oameni au avut în ADN pasiunea asta pentru jocuri. În piesă și în spectacolul nostru despre asta e vorba, despre o familie foarte, foarte comună care
se trezește peste noapte că a câștigat lozul cel mare, deci 6 din 49. Și tot ceea ce se întâmplă după aceea, o să, nu vreau să devoalez, dar o să vadă spectatorii, pentru că întotdeauna marile fericiri vin și cu mari nenorociri după ele. Tot ceea ce se întâmplă și tot ceea ce va bulversa viața, definitiv viața acestei familii. De ce ai jucat la loto? Pentru că avem datorii de aia! Le-am făcut! Formăm o echipă redutabilă cu doi actori foarte talentați. Nu talentați, foarte talentați, și nu vreau să fac un fel de captație, o benevolenție. Am și un telefon, să știți, că și al meu poate să sune. E vorba despre domnul Radu Botar și de domnișoara Grațiela Bădescu. O să vedeți niște creații actoricești absolut remarcabile. Decorul, după cum l-ați filmat, ați văzut că e foarte bun. Ambianța scenică este deosebită. Așa că avem întrunite toate elementele pentru un mare spectacol. Un text excelent, adaptat pentru România și chiar pentru Petroșani. Din distribuția spectacolului fac parte doar doi actori. Aceștia sunt Grațiela Bădescu și Radu Botar.